Autor text: Daniel Luca. În fiecare seară plouă peste frunze cu gânduri și stele, de parcă timpul, speriat de liniște, a împărțit lumea. Acorduri, fără acordul meu, deschid ușa iubirilor, apoi o închid repede pentru a prinde voalul amintirilor noastre. Tu ești în mine, umbra ta îmi atinge copilăria. Îți amintești, acolo mi-am învățat rugămintea să-ți oprească clipele de iubire. Îți ating ușor privirea luminată de alb. Mi-aș fi dorit să deschidem împreună lacătul eternității, să prindem stele cu ochii de floare, să încălzim zăpezi la focul ultimului univers, dar nu așa s-a scris în destinele noastre. De unde vii? Tu știai că marea ta își schimbă în mine culoarea? Privește și iartă-mi uimirea. Din pumn, nisipul zboară pe aripi de vânt. El nu te va duce niciodată la țărmul șoaptelor noastre. Doar eu mai cred că o greșeală a infinitului te va trimite să atingi iar orizonturile verzi. Lanțurile tăcerii sunt grele, nu mă trezi. Ești cu mine, îți ascult poveștile inimii călătoare. Spune-mi, ai aflat unde începe tăcerea? Eu te ascult. Putem desena cerul, marea și vântul în toate culorile iubirii noastre. Nu te opri, mai ține-mă de mâini, nu ne pierde. Spune-mi că ecoul îți aduce glasul meu în suflet. O lacrimă trage cortina, stropii de lumină închid porțile zăvorâte de realitate. Fereastra deschisă privește urmele aripilor tale, iar vântul îmi lasă sărutul tău într-un plic cu umbre și vise.